Salutare din Bulgaria, de la Rusenski Lom. E un parc natural aproape de Ruse. Facem un fel de travel vlog. Scrieți în comentarii dacă vă place formatul ăsta de vlog și hai să începem. Da, deci cam asta este poteca. Au fost câteva reguli impuse recent din cauza pandemiei de COVID. Deci avem voie să facem doar un fel de traseu, nu putem să urcăm chiar pe unde vrem. Și cam pe aici e traseu. Acum noi vom vizita o biserică săpată în stâncă, o biserică rupestră. Și practic pe aici se urcă către ea. Ne vedem acolo. Am ajuns sus și ce pot să spun, a meritat. Uitați priveliștea. Acolo e poteca pe care am urcat și biserica cred că ar fi în acolo. Deci hai să continuăm. Biserica încolo. Hai să continuăm. Iată, oameni buni, am ajuns la primele pește, la primele construcții rupestre. Cam asta ar fi. Drumul continuă încolo, să mergem și mai departe. Ne apropiem de cea de-a doua peșteră și văd că într-un fel e supraetajată. Aici cred că am putea să urcăm. E cam periculos. Panoramic rock. Coborăm acum în... Hello. Hello. Acum ne aflăm propriu zis în mănăstirea Sfânta Fecioară. Aici, din câte am înțeles, e capela. Și o să vă arăt imediat unde era inițial intrarea. Intrarea pe unde am pătruns noi a fost săpată în jurul anului 1900, din câte am înțeles. Și intrarea inițială era unde acum este balconul. Și cam asta e priveliștea de la balcon. Jos se află capela Sfântului Gerasim de la Iordan și legenda spune că a vindecat laba unui leu și apoi leul a lăsat să-l călărească și pe peretele vestic e o imagine cu tot evenimentul. Acum mă aflu pe balcon și cumva în partea aia este capela cu fostele poteci care o legau de intrarea principală. Am plecat din mănăstirea rupestră. A fost interesant. Legenda era veche. Anumite părți din picturi nu s-au mai putut găsi, din păcate. Și anumite părți de perete de rocă. Acum coborăm. O să luăm câteva suveniruri și revenim de jos. Am ajuns și jos. Mergem să luăm câteva suveniruri pe care o să le filmăm de asemenea. Și ce pot să spun, a meritat drumul.
Cam aici încheiem și noi episodul de astăzi. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizare. Dacă ați ajuns până la acest punct la acest video, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Să-mi scrieți de asemenea în comentarii dacă vă mai doriți astfel de travel vloguri, pentru că mie îmi place să filmez genul ăsta de videoclipuri. Eu m-am dus, pa, pa!